Ăsta o să fie un episod foarte lung pentru că facem o grămadă de chestii la Lupo, printre care articulația față, suspensie, planetare și frâne. Bineînțeles, toate astea într-un singur episod, dar înainte să începem trebuie să vă spun că am un cadou pentru voi de Crăciun de la cei de la Max Speeding Rods și anume dacă vreți suspensii, cum am pus și aici pe Lupo, suspensii, biele, turbine și așa mai departe, cu codul la garaj aveți livrare gratuită. Momentan, hai să trecem la video, că am făcut o grămadă de chestii în acest video la Lupo și a fost un video care s-a filmat pe o perioadă mai lungă de timp pentru că au lipsit piese, a fost nevoie de adaptări, de căutări și așa mai departe. Hai să începem! Salutare mașiniști! Astăzi la garaj suntem la Coasta de Est, unde facem teoretic ultima parte din acest proiect, ultima parte mare. Vor mai fi schimbări, vor mai fi chestiuni de ajustat și de modificat probabil și pe viitor, însă cel puțin ca să meargă mașina pe stradă, ăsta ar fi ultimul pas. Momentan nu are planetare, nu putem să punem planetare mai groase, mai decente, care să nu se rupă la prima plecare, datorită rulmenților pe care îi are Lupo Trail, care sunt mai mici decât rulmenții de Lupo normal. Și atunci trebuie să punem punte de Lupo normal. Puntea asta am primit-o de la Silviu Ghiță, sau Dop Motorsport, cum mai este cunoscut, omul cu Lupo de 1800 de cai, căruia îi mulțumesc pe această cale. Puntea asta a fost parte din setup-ul lui, el a luat caroseria destul de apropiat, să zicem, de cum o vedeți voi astăzi și cei care știu Lupo-ul de 1800-2000 de cai cât o avea. Și asta a fost primul setup, înainte să ia el caroseria. Practic, el a dat jos puntea asta, n-a mai avut nevoie de ea, așa că mi-a dat-o mie. El are cu totul alt setup, fiind șasiu tubular și așa mai departe. Așa că puntea aceasta trebuie să-i schimb brațele, pentru că brațele, o să vedeți imediat diferența, sunt lățite, dar ar trebui, ca să pun brațele astea, să lătesc botul, să mut oalele și așa mai departe, lucru care este destul de greu și de costisitor. Și atunci o să pun brațe normale, caroțile să iasă exact cum are și la un Lupo normal și după care urmează adaptarea planetarelor și cam asta este. Asta e diferența de care vă vorbeam. După cum e vorba aia în popor, seamănă, dar nu răsare. Se vede că brațele astea sunt ceva mai lungi și evident nu ar putea să stea pe un Lupo normal ok. Ar trebui lucrat un pic la oalele amortizoarelor și așa mai departe. Puntea, după cum vedeți, nu arată rău. Discurile sunt ruginite pentru că au stat afară și toată puntea a stat afară, deci nu aveau cum să fie altceva. Momentan trebuie să vedem cum se potrivesc toate piesele pe mașină. Am adus și niște table care nu sunt în cea mai bună condiție, să zicem, dar pentru moment important este ca mașina să fie făcută să stea pe propriile roți și să potrivim totul, să adaptăm totul și așa mai departe. Nu e important acum să avem roți cine știe de cine știe ce fiță și așa mai departe. Important este să fie funcțională la momentul de față. Deci ce s-a întâmplat aici a fost faptul că piulița care blochează șurubul din punte a început să se rotească în interior și n-am putut să-l recuperăm, a trebuit tăiat, studată piulița respectivă la loc, care avea o siguranță din fabrică care s-a ruginit și s-a pierdut acolo
n-a mai îndeplinit funcția pentru care era acolo, așa că piulița am sudat-o la loc și lucrarea merge înainte. Artistic, bă, Da, artistic. meserie. Deci acum ne ocupăm de ultima parte, și anume de frâne planetare. Pe dreapta cred că am rezolvat-o, pe stânga urmează să ajungă un băiat cu planetare și să vedem dacă îi dăm de cap. Și să montăm furtunele de frână pentru etrieri și o bieletă pe dreapta care trebuia schimbată. Avem aici unul din amortizoare, pe celălalt l-am montat de la băieții de la Max Speeding. Suspensia, sincer, am ales-o pentru că pe Lupo celălalt, pe cel albastru, este identică suspensia cu ce am mai montat. Pe Lupo celălalt a fost destul de ok suspensia și era, să zicem așa, un pic mai spre tare, să zicem așa. La momentul ăsta avem în felul următor: etrier care este recondiționat frumos, da? Furtun nou de frână AT, amortizor nou, capete de planetară noi, fuzeta și discul este ok, doar că a ruginit, având în vedere că a stat în ultimele săptămâni. Acum, teoretic, ar trebui să montăm totul la loc și cam aia este cu articulația și frânele pe partea stângă. După cum v-am zis mai devreme, cu codul la garaj aveți livrare gratuită la orice suspensie, turbină și așa mai departe de pe site-ul celor de la Max Speeding Rods. Eu deja am reglat suspensia pe amortizorul ăsta și am uns-o cu vaselină de cupru și urmează să o montez și pe partea dreaptă, nu știu dacă astăzi sau mâine. Oricum am făcut un reglaj preliminar, nu știu exact cât de joasă sau cât de sus o să fie, sper să fie ok. Ok, mai avem doar etrierul de montat. Aici avem totul conectat și lucrurile par să fie pe drumul cel bun.
Avem și pe partea dreaptă totul gata, amortizor nou, cablu de frână nou, etrier recondiționat după cum se vede, cap de planetară nou și el, e mai murdărel, dar se vede că e nou. Da, buși noi, brațul e nou. Dacă vă întrebați probabil de ce nu schimb discul, asta este rugină de suprafață care se face la orice fel de discuri de frână și discurile nu au buză, adică sunt într-o stare mai mult decât ok, iar plăcuțele nu mai zic, mai au carne de un deget, adică nu am de ce să le schimb, chit că arată nasol, se vor curăța după câteva frânări și va fi mai mult decât ok. Iar pe partea asta am rezolvat absolut tot, rămâne mâine să aerisim frânele să vedem exact care este treaba. Acum trebuie să o las jos să vedem cât de bine am reglat aici pe față. Teoretic am dat același număr de filete în ambele părți, dar habar nu am cât de jos va sta. Urmează să văd acum. Se pare că mi-am amintit eu un reglaj de la suspensia de când am pus-o pe lupo, dar mi l-am amintit pe la final. Mai trebuie să-i mai dau filete în sus, că este mult prea joasă pentru mers, însă sunt foarte curios cum stau planetarele. O să mă uit cum stau planetarele la unghi și o să-i mai dau ceva filete în sus, că la momentul de față e trânteală gravă. Arată mișto, așa că zici că deja e pe pista de drag și e spatele ridicat și fața coborâtă, dar este un pic cam mult pentru ceea ce îmi doresc eu de la mașină. O să o mai ridic, cred că vreo 2 degete măcar, cam așa o să o mai ridic. Johnilor, m-am uitat și planetarele, în mod surprinzător, stau exact cum ar trebui pe trânteală, adică pe trânteală planetarele stau exact, cum să vă zic eu, cred că pui bolobocul pe ele și sunt perfect paralele cu solul. Deci nu stau în unghi, nu sunt tensionate, cel puțin teoretic și vizual. În practică o să vedem când ieșim cu ea pe drum cum merge treaba. Am dat mai sus reglajul, de la, cred că 20 de filete aveam aproximativ, acum sunt 38 de filete. Teoretic am cam câștigat aproape, cred că un deget și un pic. Cam atâta cred că a urcat reglajul, oricum ar fi așa o las. Pentru moment este suficient, nu stau să o bibilez mai mult, o să-i dau și în partea cealaltă tot 38 de filete și așa o las. Știu că nu este cel mai profesionist reglaj, dacă vreți să știți cum se reglează profesionist, pentru cei care nu știu, se cântărește mașina și se verifică distribuția de greutate pe fiecare colț, astfel încât să fie una cât mai egală și cât mai apropiată cu distribuția de greutate de pe suspensia de fabrică. Acum urmează să mă apuc de suspensia pe spate. Am rămas fără baterie între timp. Am reușit să dau jos puntea. Am pus și arcurile pe spate și reglajele, însă nu sunt montate de tot pentru că trebuie să-mi iau alte protecții ca să le pun pe amortizoarele noi, întrucât alea nu mai pot fi folosite. Mâine mai trebuie să aerisim frânele, să vină protecțiile astea și teoretic putem să probăm tot ceea ce am făcut până acum de aproximativ o lună și ceva cât a durat să fac acest video. Nu s-a lucrat chiar constant, dar a trebuit făcut rost de piese, testat, probat, adaptat, o grămadă de chestii și așa mai departe. Cam atât cu schimbul 3, tura de noapte de la Coasta de Est.
A venit dimineața și au venit și protecțiile, ne apucăm de montaj. N-am mai filmat și restul de montaj de suspensie, însă ziua s-a terminat cu un succes și anume am reușit să merg jumate de metru până când am stricat o bucșă de plastic de la căutător. Am vrut să-i dau un marșarier și am dat un marșarier de am nenorocit bucșa. Mașina momentan am scos-o de aici, se vede că nu mai este în spate. Și urmează mâine să iau bucșa respectivă, să o înlocuim, să reglăm timoneria și să vedem dacă merge mai mult de jumătate de metru sau nu. E faza că a fost o combinație între faptul că nu prinsesem bine timoneria pe cutie, am forțat prea tare într-un plastic care totuși are 15 ani și așa mai departe. Revenim cu, să sperăm, primii metri parcurs de mașină propulsată de noul motor. Terminăm vlogul cu vești nu foarte bune. Am mers astăzi vreo 20 de kilometri cu luponicul, polonicul, cum îi zice toată lumea, că nimeni nu s-a prins că este lupo, toată lumea îi zice polo. Și există niște mici probleme, cred că cu planetarele, și mici probleme pe partea de electrică. Însă, acum vin sărbătorile, am vreo 2 videouri, 3 videouri de postat înainte de să vină sărbătorile și atunci o să luăm o pauză cu acest mic proiect și probabil o să-l vedeți deja când ne dăm seama după anul nou care este treaba cu planetarele. Însă ceea ce pot să vă spun este că acest swap va fi extraordinar, pentru că am mers deja cu mașina un pic și sincer să vă zic, pentru o mașină de 900 de kg, știți cum e să ai chiar și motorul stock cum este acum, 130 de cai pe ea, deci se mișcă fenomenal efectiv, chiar și în ture mici, deși are turbină 25-65, chiar și în ture mici, cum să zic, motorul parcă merge singur, nici nu are caroseria pe el. Este ceva ce are potențial foarte mult, momentan nu merge chiar ok, planetarele dau niște trepidații în mașină, nu cred că am nimerit lungimile sau poate o fi ceva greșit cu unul din capete. Teoretic la roată am pus capete noi, iar la cutie am pus capete care știam că sunt bune, adică am luat o mașină, am mers 70 de km cu capetele de planetară și nu a fost absolut nimica. Bănuiesc că lungimea ar putea să fie problema, având în vedere că capetele de planetară sunt de pe Golful pe care l-am dezmembrat și știu că erau bune. Cam asta a fost episodul de astăzi, până data viitoare, drumuri bune!